ziua, domnilor consilieri! Astăzi, pe ordinea de zi, avem aprobarea procesului verbal al ședinței din data de 28.02.2019, proiect de hotărâre privind aprobarea alegerii domnului consilier Miclăuș Ion, președinte de ședință pe o perioadă de 3 ședințe, proiect de hotărâre privind analizarea și aprobarea contului de execuție a bugetului local al Comunei Cleja. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni sau de lucrări de interes local, care va fi realizat în anul 2019 de către beneficiarii venitului minim garantat, respectiv pentru punerea în executare a sentințelor penale, cu obligația de muncă nerenumerată în folosul comunității pentru persoanele sancționate. Așa. Proiect de hotărâre privind aprobarea inventarierii masei impozabile pentru anul 2019. Da, putem începe cu... Punem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? 15 voturi pentru, da? Punctul 1. Aprobarea procesului verbal al ședinței din data de 28.02.2019. Dacă sunt obiecții, dacă sunt discuții... Punem la vot. Cine este pentru? 15 pentru, nu? Da. Proiect de hotărâre privind aprobarea alegerii domnului Miclăuș, președinte de ședință pe o perioadă de 3 ședințe. Cine este pentru? Vreau de modificare, pentru clasă. 15 pentru, da? Da. Proiect privind analizarea contului de execuție a bugetului local al Comunei Cleja din 31.12.2018. Din asta probabil de doamna de la zi. Cine este pentru? Dacă sunt discuții, cine e pentru? 15 voturi pentru, da? Nu sunt discuții. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni sau de lucrări de interes local care va fi realizat în 2019 de către beneficiarii venitului minim garantat, respectiv pentru punerea în executare a sentințelor penale cu acțiunea de muncă neremunerată în folosul comunității pentru persoanele sancționate. Dacă aveți discuții în acest sens. Conform legii, am avut și anul trecut la mapă, deci nu avem nicio modificare. Ele sunt. Bun. Cine este pentru? 15 pentru, nu? Proiectul de hotărâre privind aprobarea inventarierii masei impozabile pentru anul 2019. Da, respectiv. Domnul primar, da, avem impozitele pe mașini, pe clădiri, pe terenuri, intravilan, extravilan, aveți cred că în mapă fiecare și sunt conform legii, dacă, cum a fost și anul trecut, deci nu s-a schimbat nimic, practic, am reluat aceleași valori. Cine este pentru? 15 pentru, da? Trecem la diverse probleme.